Salutare lumea, sunt Dan și acesta este primul episod din prima serie cu Metin 2.ro, Nemesis. Sunt nou pe YouTube, n-am făcut niciodată chestia asta, dar sper să meargă de prima oară, că toți mari YouTube au fost și ei mici, nu? Nu mă gândesc acum că o să ajung eu prea mare, dar totuși acolo vreo 10 like-uri cred că pot să strâng și eu, măcar 10. Da, o să mă duc pe legatul albastru cu... că știu bine legatul, foarte bine legatul albastru, știu. Și ce o să mă fac? Nu cred că o să mă fac warrior, fiindcă warrior, nu știu, este clasa cea mai dominată și nu are rost să mă compar, că mai e și Răzvinodai și cu Sinks care au warrior și sunt foarte, foarte buni și n-am cum să mă compar cu ei și de asta cred că o să fac altceva, mai mult ca sigur altceva. Măcar progresez în alt caracter, nu? Cum ar fi ninja sau sura. Dar cred că ninja. Da, mai mult ca sigur ninja o să mă fac. Îmi place ninja. Acum, na, ce nume o să-mi pun. Să vedem, merge numele ăsta. Nu merge. Atunci o să-mi pun... Nu merge. Așa, poate așa. Uite așa. Tecato. Sună nume de ăsta așa de ninja. Tecato. De ce nu? Sună nebun și bun. Există acest nume deja. Tecato. Deci există numele ăsta. Dar dacă pun cu capa mare, nu prea îmi place mie. Dar dacă las așa și mai pun un X în față ca să se înfrumusețeze, merge așa. Deci se pare că ăsta va fi contul. Tecato. Frumos. X Tecato. De ce nu? Da, mă gândesc serios să mă apuc de Metin 2.ro. O să încep să fac serii, diferite serii, acum depinde și cum o să mă descurc. Depinde cum o să fie totul și mai mult ca sigur cred că voi face. Ia uitați-l pe Tecato. Ar trebui să-i facem o poză. Dă-te așa sura, te rog. Și tu, warrior. Ia sper să nu mai îmi afară bara de chat. Să-i fac o poză ca lumea. Unde e de chat? Așa, gata. Să plece și ceilalți de aici. Se vadă începutul lui Tecato. Așa. I-am făcut? Bun. Wow. Metin 2.ro. Nu m-am jucat niciodată până acum. Sper să fie și bine. Gardianul ăla. Hai că știu eu ceva cu gardianul, cu tot felul de astea. Știu mapa albastră, știu bine mapa albastră. Cum îi spune? Wow, frate, dar sunt ceva pe aici. Să-mi pun pumneluțele. Să-mi pun o licoare de viteză. Da, deci e și cel mai important. Eu nu suport să țin licorile pe 1 și pe 2. Eu tot timpul o să țin altfel. Mult mai altfel decât toată lumea. Eu îmi pun skill-urile pe 1, 2, 3, 4, pe F1 și F2 dacă e sura sau șaman. Niciodată nu pun pe F3, F4 magii, nu-mi place. Deci trebuie să ajung la ăsta, gardianul orașului.
Mamă, frate, dar ce lag e. Bă, da, sper să nu fac 1000 de drumuri. O, Doamne, dar e lag, frate. Bun, la, bună zi, așa, mersi. Unde trebuie să mai mă duc și acum? La negustoare. Deci v-am spus, știu așa metinul. Da, răul. Nu prea mă pricep la misiuni, la chestii de astea. Știu iteme, știu de toate, dar nu știu să crezi, nu știu nimic. Am jucat mai mult private PvP. Și cred că și de asta mi-e foarte bun ninja. Că o să fiu PvP și s-ar putea să dau și bine și tare. Deci, acum ce trebuie să fac? Întoarce-te la Guardian Pub, pe m-am întors. Și mi-a dispărut misiunea. Mamă, frate, dar sunt ceva pe aici, mă, mâncați. O, da. Ce scumpe. O, frate. Da. M-am jucat și PVM-uri, private PVM-uri. Și uite, mi-a dat cercei. Mi-am uitat ideea, auzi mă, frate. Am jucat PVM-uri, știu așa și așa, bine, dar PVM-uri de alea de doar creșteai și n-aveai nicio misiune și doar creșteai, îți făceai iteme și te băteai din nou. Deci tot într-un fel PVM, PvP. Acum nu o să dau reclamă, ca să fac reclamă la server, dar... Na, eu doar am zis ce am jucat. Ca să am ce povesti aici cât timp bat. Sper să nu vă plictisesc prea tare. Nu sunt un om care plictisește lumea. Sau așa sper. Deci știu că la Ninja parcă se face... Dar uite ce frumos numeam eu aici, Tecato. Bun, știu că se face dexteritate. 2 dexteritate, 1 bit sau nici nu știu. Știu ceva, dar nu știu tot. Ia uitați-l pe Tecato cum crește. Îți dai seama, Tecato după un an de zile. Farmer, șamancă, level, nu știu, ce level, 54, 55, ceva de genul, levelul. Un P, ambuscadă, G, da, planuri mari. Și de ce nu poate să și îndeplinesc? Oh, bani. Am uitat toți banii să iau de pe jos. Orice bănuț contează, nu? Mă omoară câinii ăștia. Yeee! Scrisoarea către gardianul orașului. Fie asta. Bă, aici te să omor. Ah, da, mă, că cu câinii ăștia de trebuie să-i omor, gata, știu. A fost o cometă, ce a fost aia verde? Dacă ați văzut-o.
Se pare că cel de 75 ăsta din Olivia IP vrea să bată cu mine cot la cot. Mâine mă văd cu scut de plus 8 plus 9, cu armură de plus 9, cu o grămadă de chestii. Vise mici pentru un om așa mare. Ce să mai vă povestesc? Deci, da, sunt dintr-o familie de giganți. La propriu. Taică-mi are 1,98 m, maica mea 1,90 m sau ceva de genul. Eu sunt cel mai mic din casă. Da, mă simt și cel mai mare. Ia să mergem. Ia uite mă că mai am 3 puncte de astea. Deci știu că unul trebuie să vină aici, unul aici și mai pun unul aici. Eu sper că am pus bine, da. Acum mai știi? Bă, dar am mai dat o dată de magazinul ăsta. Mamă! Bă, dar scumpe sunt. Hai că mai îmi trebuie... vreo... nu știu să zic așa, vreo 700 de milioane și iau și papucii ăștia. Lasă, care problema? O să fac eu bani de ei, nu? Hei, mi-a dat un costum. Și eu care roșie. Sau aveam pe asta. Nu știu. Evantai 115, presupun că o să trebuiască să-l vând la magazinul general, nu? Dar unde trebuie să mă duc eu, la gardianul orașului? Vai, Doamne, de ce lag este? Vai, Doamne, dar ce m-a mâncat pe mine în funduleț să mă bag la albaștri? Puteam să mă duc la roșii, ca și mapa roșie, eu știu. Lasă-mă că aici sunt multe magazine și dacă am ceva nevoie să vând repede aici, sigur vin și le vând. Acum ce să mai trebuie să fac? Primul exercițiu. 9 câini sălbatici. Putea n-am omorât deja și cred că am omorât mai mulți de 9. Sau trebuie să iau sarcina și după să vin să fac el pe aici. Încercăm. Oh, da, greu se mișcă. Ia să încercăm să-l batem noi pe ăsta. Ia, măcar îi dau în el. O, Doamne. Gata, lasă-mă, gata, boss. Da, las că mă întorc eu pe tine. N-ai scăpat. Am uitat să-mi vând ăsta. Las că-l vând eu acum. Ceva de ninja trebuie să caut. Ăștia. Nu mai am mulți bani și iau. La. Haide. Doamne, dar ce greu, Doamne, este pe metin. 2 ro. Pe private creștea așa de repede, era așa de bine. Făceai level în continuu. Pe la toate grupele astea de câini care le aveam, făceam level 10 până acum. Băi, în care trebuie să dau? Ăștia mă omoară oare? Toate mă pe ei, hai. Să vedem ce se întâmplă. Opa, da, văd că iau ceva la veți. Bă, fiți mă cuminți, mă. Bă, tată, mă. Băi, ce mi-a mai apărut? Termina sarcina. Ha, tu ăsta cu mai puțină viață pe tine te iau primul. Ha.
Ia, deja sunt invincibil. Am omorât o grupă de lupi. Și o grupă de câini în același timp. Deci s-ar putea să primesc, adică cred că mai mult ca sigur primesc experiența aici, așa că mai bat câțiva câini ca să îmi da direct level, să nu mai mă întorc aici să mai cresc, ca să-mi dea iarăși, ca să iarăși să mă duc. Fac așa direct. Și mai bat încă o grupă și am plecat. Pești 45 de k, e că nu o să am eu 45 de k, acum poate de ce sunt astea. Și astea. Stai, ce văzusem eu aici? Oi, mamă, păcat care ciop. Oi, mamă, păcat care ciop și asta. Oh, ce asta? Oh, mersi mult de tot. Ei, uite, mă, mi-a dat cu 2 bonusuri. Wow! Și 500 PV. Și mai am și ăsta tot cu bonus. Ia că le pune aici pentru șamanca mea. Da. Mi l-a dat, cred că era prea praf sau de ce mi l-a dat? Hei, băi, nu mai trebuie să bag că fac level. Mă duc. Sarcină de exercițiu îndeplinită. Păi și ce o să-mi dea la asta? Și asta, mă, frate. Ia uite, un ninja. Te bat. Eu cu level 2 bat un ninja de mai mare ca mine. Deci cred că o să mă cresc până la level 5. Sau mai puțin și după închid că cred că ține pardon. Cred că ține prea mult videoul. Și vă plictisiți, așa că eu doar mă plimb prin oraș, vă povestesc despre mine, dar pentru început de video cred că e bine să fac asta. Să vă povestesc despre mine. Deci da, mă cheamă Ursudan. Și atât, nu mai am al doilea nume. Mă rog, prenume. Nume mic. Sau cum să o cheamă? Da, nume mic. Ursudan și atât. Mă, da, s-au pus și ăștia cu magazinele, mă, fix aici, ca să nu pot să dau eu click. Oh, mama, am făcut level 3 și ce frumos a văzut. Ia uite, mă, frate. Da, cred că mă duc fac level 5 și după mă apuc de celelalte. Ce mai trebuie să fac, mă? Aoleu. Cum spuneam, mă fac level 5 și închei videoclipul și ne revedem mâine. Sau poate mai fac unul astăzi. Sau nici nu știu. Cum este normal. Habar n-am. Oh, vai, dacă mă plimb așa, nu o să termin eu video ăsta niciodată. Stai, mă, că mi-a dat aici niște licori de viteză. Altceva și licoare de asta. Hai că mă duc direct la casă, că n-are rost. Nici slalom. Dar ce sunt astea? Bă, iarăși dau de magazinul ăsta.
3 ore în video ăsta când... Oh, mamă. Bă, nici pe privat n-aveam așa, mă, frate. Deci puteți să vă dați seama cât de bun eram eu pe privat, da, dacă ziceam că n-aveam de aia, pe privat. Bă, iarăși a venit asta cu chestia asta cu Jaguarul sau ce-o fi și asta. Nu, dar ce față de supărat are. Bă. Vrea să-l muște pe ăsta, pe masterii. Du-te, mă, de aici. Câini. Câini. Dar mă simt în stare să iau 2 grupe, nu doar una. Ajută pe negustoreasă. Bă, stai, bă, că mă omoară câini aici. Dar eu nu mai am sarcina. Wow. Și ce noroc să am să-mi pice un scut cu imun. Fix acum la început să am și eu norocul ăsta. Mamă. Și fi super. Pe cu cât l-aș vinde? Habar n-am. Întreb lumea cam cât costă asta și cred că îmi spune lumea. Trebuie să fii și politicos și ia, stai, mă, că mă simt în stare să iau mai mulți. Deci vă iau și pe voi ce level aveți. Nu, că mie mi-e frică de voi. Și pe voi și pe voi, deja insist. Licori. Și am bătut pe toți. Ia să încercăm pe ăștia să-i batem. Aoleu, într-o oră, 2 bat. Oi, mamă, și scad la viață ăștia. Am bătut rolul. Bani. Pe Z s-a apăsat ca să iau banii. Aoleu, nu mă bate. Mama, cât a levelul ăla. 105. Am bătut. Tocmai am văzut un ninja care dă super tare. Și am murit. Ia uite, mă face nația de râs ăla. Ia uite, mă, iau 3 grupe, mă, și nu mi-e frică, mă, s-a auzit ceva în căști și m-a durut urechile. Că așa este corect să vorbește noi românește. Mă simt ca Rambo. Mulți bani pe jos și eu nu-i adun. Repede, adunai. Nu s-o obișnui să iau deloc banii de pe jos. De ăștia sigur pot să-i bat. Aoleu, level 3. Și uite ce bine dau în ei. Deci, cred că mă fac 4 și atât, că... Na. Nu se mai poate. Ține prea mult video. Îi bat pe ăștia și încă câteva grupe și cred că m-am făcut 4. Haide, mă, frate, mă. Așa, asta e.
Și acum adun câți câini pot, de fapt cam cât sunt pe mapă. Și iau pe toți. Dacă nu mor în... Băi. O, mă, tată, mă, ce dai mine? Ia, 4 grupe. Și urmează a 5-a. 5 grupe. Și mai vreau. Sunt setat acum. Nu, i-a omorât, te rog. Ia uite, bă, frate. Am primit și Arglung. Ce tare. De ce level e ăsta? De level 0, 1. Cât e? Nu, de level 5. Aoleu. Toate de level 5 aici. Câți mai am? Bă, ăștia mai iau și pe aia 2 și gata. Nu mai am. Nu-mi place pe 1 să apăs. Dar de fapt m-aș putea obișnui. ...99,87% și... Pam! Da, level! Am făcut level! Da, deci cam atât și pentru astăzi, adică pentru prima zi în care joc eu Metin 2 Ro. Mă duc să-l ajut pe ăsta, că săracul va muri aici. Ce dai, mă, că pot să dau și eu. Așa. Și... Da, pe data viitoare, nu știu cum să vă spun. O să mă gândesc eu la un intro și o introducere, care cred că o să fie ceva de genul intro. Salutare lume, ce faceți? Că ultimul distrus de la care stă la calculator în continuu cu cearcăne la cu ochii umflați de la calculator, mă rog, nu contează. Așa, și introducerea o să fie salut! Era să spun eu o prostie mai mare ca mine, dar nu contează, pe data viitoare, ok? Pa!